dimineața. Bună Bine v-am dimineața, găsit, m-a răpit. M-a dus pe ploaia asta la pescuit. Nu. Ai zis că mergem marți. Am vrut să vin ieri și el, nu, marți, că marți plouă. Și am ales să mă o zi ud, bună. să răcesc. Adică ce să mai, 30 aprilie, nu? 30 aprilie, astăzi vom prinde. Este ora 5:52. Și acum stă să iasă soarele. Ia să vedem cum iese soarele. Uite, iese soarele. Nu ies niciunde. Bine, am oprit noi că de fapt, așa. Nu ies niciunde. Nu e abur, e ploaie. Așa. Mai stăm 3 minute. Mai stăm un pic în mașină. Stai să te vezi și tu în cadru, că știi cum e. Nu pot să stea doar vedetele în cadru. Normal. De obicei în parcă. Hai să vedem. La care filmează. Eu prind, tu filmezi. Da. Hai să vedem strategie. Avem vreo strategie? Nu. Să prindem pește. E singura strategie. Să încercăm asta noi. Alb cu roz. E câștigător azi? Da. Eu dau la mămăligă, cum dau de obicei. Popoloși. Clasic. Râmă, popoloși. Cocoloși. Mamă, ce bate. Bine că poate din spate te ajută și pe tine la lansat. E adevărat. Astăzi prevăd că o să arunc peste 20 de metri. Mult peste 20 de metri. Adică 21. Cum ar veni ultima partidă înainte de vacanță, nu? Exact. Vom vedea. Revenim cu detalii. Revenim. Primele capturi. Cele mai mari. Eu. Ia zi, Iulian. Super, ba? Era mai cald în februarie. Nici nu plouă. Totul e minunat. Fapte, aici s-a prins monstru. Duc aminte. Acum trebuie să ne alegem standurile. Avem o monedă, nu? Păi stai să vedem. Sau banul? Alegi. Hai să Te vedem. las, alegi. Ce stand e ăsta, că nici nu știu. De așa. $47 sau 45? Zi. Hai. Alege. Păi, eu aleg banul, ce pot să aleg? Că e mai greu să aleg. Ia. Ai dat-o urât, Păi zi să iei banul, ce să mai? Banul, alege. Rămân aici. Mă l-a luat el pe la bun, mă. Da, e. Așa zice de fiecare dată, că locul pe care îl aleg eu. Nu, e vorba de noroc, că talent ți-am mai zis, că nu e cazul. Deci nu. Hai, treci și pe nada, lasă filmatul. Păi și nu filmăm și când face nada, că știi că mi s-a spus treaba asta, că noi nu filmăm când face și noi nada, adică de parcă nu face toată lumea la fel. Are niște moșmoande speciale. Da. Ia uite. Amestecăm cu pământ. A sărit ceva? Da, cărășel, cu prinsul de obicei. Uite. Fii atent. Hai, boss, la treabă, lasă filmatul. Că oricum plouă, adică mică supraumectez nada, adică... Ține în mașină. Da. Deci, strategie, cum dai? Așa. Da, eu dau așa în față. Așa, să dau atunci un pic stânga. Deci nu. Eu o să dau, uite ce sare și pe acolo peștele. Eu o să dau de la prima baliză, Da? de la Aia stânga la dreapta, prima portocalie, de la aia e prima, da? și după aia a doua lansetă o să o mut la primul coș de gunoi, în direcția aia. Deci aici, bucata asta. Bucata asta, deci la primul coș de gunoi la mine. Încearcă una și aici, în 35. Uite, sare peștele aici aproape, de vezi? 35 aici, unde e Ia uite. cioaca. Noi ne chinuim să dăm la de metri încolo și el sare aici. Și atunci eu o să dau la canalul ăla, știi unde zicea ăsta? Da, E din canalul canal. ăla. Adică pe partea asta de la Tomberon de acolo, Unde e Salcia, Salcie. din dreptul Salcie așa, se închide canalul acolo și aici vine canal pe partea asta așa în spate, jos. Și de la Salcie încoace o să vin cu ea. Da, că după aia e platou în stânga. Înțeleg.
Hai să vedem, dar nu omoară ploaia asta, uite cum... Hai, dă drumul la treabă. Da. Ce faci, domnul Ilian? Strângi gunoi? O să dăm vadă aici voi prinde monstru. De acolo, de lângă salci. Să știi că Pare rău, dar poate ne aduce norocul astăzi un 7 plus. Ce spui? Mie. Îmi place cum vorbești tu, rafurează capturile mele. Ne aduci. Facem nada, nu? Mă. Să-mi aduc și ce trebuie. Facem repede o nadă. Ia uite braconierul. Fidărist, profesionist, 4 bețe. Îți urez multă baftă și mult succes astăzi. Ai noroc. Preocupat. Live, nu? Preocupat. Hai să facem nada. Se gândește. N-am la ce să mă gândesc. Mălai. Mălai. Este cu făină și un pic de tărâțe. Tărâțe de grâu. Mamă, da, cum miros. Ingredientul secret, dragoste. Love. Și aici? Sudoare. Aici am niște, cum îi zice? Țuică de prune. Petrol. Ma. Șampon de urzici. Foarte bun. Am pus așa Se aproximativ amestecă circa, făina. și se face Un cocă. pic. Se Se lasă la frământă. jos. Se frământă cu dragoste, normal. Flămădin cu dragoste. Hai mă să dăm corect, că după aia cine știe ce e. Știi că mi-a zis cineva, doamne, dar tu nu voi faceți filmări așa. Doamne, noi Gospodina, suntem profesioniști, noi le facem de gospodina în plăcere. acțiune. Gospodina în acțiune. Apă, Apă din belșug. un alt ingredient secret, multă lume nu folosește. Da. Chiar că. Cântă și ceva, mă, cânt. Să-l descând, nu să-l cânt. Îți dai seama. Te-ai spălat pe mâini? Înainte să faci nada? Nu, Ai uitat? am uitat. Urât. Așa vine o pe peste noi. Da. Hai mă, dai de mâini, bă, nene, că pierdem solunara. Așa. N-ai cană de aia gradată cu pui în ochi așa? Da, bă. Făcea mama aia la cozona și punea la ochi. Avea rețetă, nu? Pa mea să o faci mai moale un pic așa, să stea bine în monitor. Să se scurgă. Hai boss, că ne apucă seara. Doamne, nu veneam eu singur. Ce am căutat eu cu el, a? Ia uite-l, băi, ce sare ești nebun. Ia uite. Nu chiar sare și aici la mal.
Drojdie lichidă. N-ați văzut așa ceva. Ce am pus? Drojdie lichidă. Că nici eu nu știu ce am pus. Nu, de fapt, hai să zicem ce e acolo, că nu e vreun secret. I-a făcut soția un ceai dimineața și n-are curaj să-l bea. Avem un pic de... Da, bravo, e cafeaua. Ia îi dau cafea dimineața. Nu. Avem un pic de melasă, un pic de țuică, de prună, nu? Și... Învechită în butoi de stejar. N-avem, nu e în butoi, e într-o sticlă de Nesti, de fapt, învechită. Îți că dai pe jos, mamă, nu bate Facem joc. risipă, mă. Dă-le să miroase. Să miroase. Miroase bine? Miroase bine, da. Nici peștele nu mai are Și o răbdare, a lăsăm? început să sară. O lăsăm un pic să tragă și după aia o sităm. Îl surprindem, ia să vedem ce moșmoande. Când fac moșmoande am lansat și eu ca băiatul să sondez și ce crezi? Prima lansare a rămas jucăria. Pentru că nu știi să faci moduri ca lumea. Cred că ai. Încă n-am învățat să lege. Nu fundă, băi Alex, nu fundă mă că se duce. Păi al nostru nu știu. Zine și ceva, povestește-ne. În ce sens să învârte în înțită? Și în stânga și în dreapta până... Uite așa se învârte fata. Astăzi targetul este... Spune tu, Iulian, că... Macrou. Da. Urmărim macrou. Ți-am spus și data trecută am zis la ce... Uite, am luat... Azi merg pe astea 3. Roz, portocaliu, amândouă cu alb clar și roșu simplu. Asta e cam mare. Da, păi ne-am obișnuit numai cu 4-5 mm, nu? 6 e mare. Și astăzi ți-am spus, vreau să dau Ai după... uitat melcii aia cu care mai dădeai. Nu-i încerci azi? Păi ăștia sunt. A, ăștia sunt. Ăștia sunt melcișorii de la melcișorii. benzară ăia. Ăia noi, pe care i-am luat... Pentru că încă nu ne-am apucat să ne facem singuri și... Da, noi facem de toate. Și ți-am spus, astăzi vreau să dau după octopus. Calamari. Vedem ce ești. Ce mărime e sita? S-a dus cam repede. E, cred că de 4 mm, nu știu exact. Asta e rezultatul. Rezultatul e sitare normal. Să vedem. Asta. Așa se testează. Da, suntem niște profesioniști, ce mama n-ai. El e Hai, profesionist. să dăm. Deschidere de scor. A început meciul. Veți avea ocazia să vedeți primul obrete prins la
Plete, da. Chiar e mic. Caras. Știi ce nu am eu? Uitați-l ce emoționat e. Ce sentimente vă încearcă în aceste momente? Nici nu știu ce A rămas fără cuvinte, uitați-vă. A rămas fără cuvinte la Caras. Asta Uite-l, e că... uite-l. Mă duc gafa. Oho! Are Imens. peste 40 de grame. A, că e frumos, mă, ce ai. E un cărășel. Hai să îl iau cu mâna, că n-am... Nu... Te-aduc minciocul? Păi, dar nu l-am făcut. Păi l-am eu pe al meu făcut. Hai, lasă că fii atent, încerc așa. Uitați-vă. Hal de profesionist. Când erai mic și prindeai cu undița, aveai tu Uitați mincioc? zâmbetul. Cărășel! Yeah! Fericirea în imagine. Ia uitați-vă. Deci, vezi că degeaba zici că n-ai timp să pescuiești, că eu prind pește. Ia Vezi că eu de la uitați-vă. tine din stand, nu e de la mine. Adică, E același. nu, mai mic un pic. Băi, băiatule, e același, mă? Nu, mă, că ăla e în... ăla e Am în- și eu unul, dar mi-a fost rușine să filmez așa ceva. Uitați-l cum se bucură. Hamsina feau. Dau după cu video. Cărășel. Extra. Extraordinar, m-a dat peste cap. Ia uite, vezi că trage și la asta. Da, uite ce face. Ia uite, băi, nene. Uitați cât sacul a adus pentru doi. E pentru bunăstarea peștelui, mă. Stau în ploaie degeaba. Nu mai îmbrăcat, adică. Uitați-l. Așa, mă vedeți mai Fericirea are bine? chipul tău. Uite, uite, să încovrigă. Să fie și malul. O adevărată bestie. Știi că am un act de 16. Am dat mingiocul degeaba. Să bioare. Olei! Premieră pe ziua de azi, primul crăpcean. Hai să-l vedem. Wow! O bestie, o fiară. Auzi? Stai un pic. Unde? Lasă de 15 salteaua, facem. Un exemplar al vremurilor de mult apuse. De noi nu suntem A barbari. dinozaurilor și... Stai acolo. Hai mă odată că am și o treabă, bă nene, păi nu pot să prind eu pește din cauza ta. O vreme ideală de pescuit. Plouă și bate vântul. Nebunie. Haideți domnul, haideți domnul. Mai cad și în apă. Tinere, pentru caras nu se pune. Pentru orice pește să pune. Ha. Uitați-l, uitați-l cât de fericit e. Am prins un pește mai mare de... Bine, asta știi că le liberăm, n-are sens să îl țin pentru ce. I s-a făcut milă de el când l-a văzut cum se Ia, zbate. și făcut chiu. I s-a făcut milă de el. Uite, Mi se uite, pare uite, regulamentar. Ăla iac mic, mă? Păi- Eu vici că n-am mac atunci. Uite, uite bă, pe lângă unghia mea cât e acu. Uite. Ai unghiile mari. A, scuză. Deci i-a luat și gura de sus și buza de sus și gura de sus. L-a croșetat, practic. Da. Hai să-i facem și o... Mă, nu cred că faci și poză. Nu dă poză, că poză știi cum fac? Uite. Eu văd pe Așa. cameră. Da? Ne vedem? Da. Hop, opac. Hop, hop. Ăla e. Și acum
să-l eliberăm. Uite acolo dau drumul. Nu-l trânti așa că îi spargi. Uite, dă din... Uite cum face. Se vedea, da? Regulamentar. Bravo, tată. Mamă, ce vânt e. Nu se mai poate. A început ploaia. Hai. Da. Cât ai? Cine, Doamne, iartă mă i-a numărat? Dar carașii îi bag să văd cât să prind pe final. Hop, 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 hop. Mi-a scăpat. Știi cum e vorba aia? Se alunecă ca peștele printre degete. Doamne, ce ac bun am. A prins. Monstru. Ia zi, prietenași, ce avem acolo? Ciorti? Tot din 3 sferturi l-ai luat, nu? Nu, dă mai aproape. Mai aproape? Da. Deci încă nu i-am găsit locul, a? E la fel ca ăla care l-am văzut. Bine, chiar mai mic dacă stau să mă... Mult mai mic. Filmare să nu faci, alea, nu. Ce-a făcut? Hai că azi nu mai e chiar doar Cara's Day. Hai, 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 hai. Oh! Ala-i, mă, tată. Talent! Mergem la Saltea? Hai la saltă. Te rog frumos, ca să-ți fac și ție o poză, să aici arăta la București. Uitați-l! Cu Prada în sacoșă. Normal că... Te-ai pus la saltă. Nu, i-am dat drumul, nu. Păi de ce? Să cântăresc totalul sau ce? Păi, nu să cântăresc totul, nu s-ar putea să nu. Uite, am toate firele în apă, uite. Moi, ia uite, ia uite. Uite trăsătura aici. Ia uite, ia fi atent aici. O, l-am luat pe la mare de mult. Deci ăsta l-am înțepat. Și la fel și cu ăsta. Stai așa. Ce vorbești, bă? Ai camera? Da, e pornit, uite acolo, pe cutia de... Uite, ai intrat la studiu ceva. Nu mai atât de mare. Acum. E filmează? Da, ea filmează acolo. Să o las sau vrei să... Păi nu, că nu se vede nimic acolo. E un Cara's, n-are... Ai prins vreodată altceva în viața ta? Ha, mă, Doamne! Nu, că mai am și acolo un pește. O să-ți fac, știu că vrei să-ți fac... Dacă
aștepți un pic, te rezolv. Hai să-ți fac o poză, nu? Păi de filmat, uite, filmăm cu asta. Stai să vadă ce avem acolo, domnul. Acesta este Un șobolan, lasă, hai să terminăm cu... un pește mai mare decât să-l a prins domnul regizor. Te rog frumos, mai de jos să nu-i spargi capul. Oh, uite-l. Ce-ai făcut? Aici, L-ai parcat? ascuns. Ia. Gata. S-a dus. Bravo. E supărat că n-a putut să le ia acasă. Aoleu, eu vreau să-l iau acasă chiar. De ce n-ai pus? Cel mai mare carază pe ziua de azi. Uitați-vă. La 4 kg. Du-te, bă, de aici, 4 kg. Tu n-ai prins niciodată nici adunat 4 kg. Mai vorbi prostii. Oh, Doamne. Ți-ai băgat pe sub? Da, da, tot aici. Sper. De ce nu treci pe sub ăla ca să nu te E chine? lene. Atunci scuză-mă pe mine. Vrei să-ți ridic un pic vârful să treci pe sub? Hai, fi. Mulțumesc. Hai, ca să nu ne încurcăm pe aici. Uite, vezi? Da. Albert, vină să vezi ce înseamnă pescuit. Salut! Ai mulțit, văd. Da, mi-a la piuit-ul numai. Am și uitat să apăs pe buton să te filmez. Hai mă, scoate-l să-l vedem și noi. Stai că nu vreau să duc acolo. Mă joc și cu el așa. L-ai văzut? Nu. Ai trecut pe textil? Nu. Nu se joacă din zină. Na. Subțire. 4 kg. Dacă ăștia nici nu mă ridicam. Că ai niște... Am văzut, da. Nana, Da, ce da. faci? Ca începători? Vezi că ți l-am agățat? Mi l-ai pierdut. Da. Nu l-am pierdut. Ba da. Nu, e acolo. Nu mai E nimeni. acolo. E acolo, mă, ce ai? Nu mai e nimeni. Băi, stai cu minte. Vino încoace cu el. Stai să obosească, nu vezi că e zbuncit. Are 2 cm. Dai mă, bă. Ha, mă, faci mișto de mine. Nu, uite că-l întorc. Hai sus. Hai sus. Da, am venit să te ajut pe tine. Nu o să pescuiesc eu. Acum a tras la mare la mine. Trebuie să-l un pic mai mare. E și cocoșat. Nu e bun. De ce are albeața aia pe ochi? E chior. E miop. Da, aia a venit la tine. Că era, vedea bine, nici nu venea. Ce ai? Hai să-l băgăm la... Să-l vadă și neavastă, să nu zică că n-am prins azi nimic. Bine, am mai aruncat 2, nu? Hai, fă-ți poză. O biluță. Ha? O biluță. Pe bila aia? O biluță. Pe ce ai dat? Nu, ăsta e biluță, am dat la alea mici. Ăla mici, te-ai făcut poză? Nu știu dacă am făcut poză, dar Nu dacă e e cadru, e cadru. Hai, dai drumul. Îi dau drumul? Dai drumul juvelnic. Hai mă că mă plouă.
Da, asta e ploaia ușoară, că a zis că e o rafală scurtă de maxim o oră. Bine, adevărul că ceasul e 10 și plouă de la 7, foarte scurtă rafala. Gânditor, scutând luciul de apă. Și cum ți-a mers azi? Excelent. Ești mai vii data viitoare, este? Și toată lumea știe că sunt plecat în provincie la un dosar, la probleme. Da, vezi că eu te filmez, nu-ți fac poză. Știu. Hai să scoatem plasa lui Iulian, să vedem. Are ceva. Mamă, doamne, l-a legat de stâlpul ăla de fier. L-am doit, dacă observi. Da, văd. Hai, să mergem să-l cântărim. Să vedem cine câștigă azi. Că e greu. Da, a, e greu? Ce poți să zici? E 0-0, da? Începem cântărirea oficială. A se vedea 0-0. Este. Sacul meu prima dată. Normal, campionii întâi. După care restul lumii. După aia cântărim sacul separat, că și ăsta are 10,81, da? 10,81. Și acum, pentru bucuria publicului, vom descărca sacul. Și trebuie să-ți fac și o poză așa de... Ca la Moș Crăciun. Hai că vezi acum. Că n-am telefon. Las că filmez eu, nu vezi? Am dat să vorbesc. Vreau să cântăresc sacul, că nu știu cât are ud. 800 de gram. Hai să vedem. Hai, ia zi, tată, s-a prins? Ai zis un crap, e 2 crap. Păi 2 a luat brânț, că a luat fiecare. Ăștia e tăi. E Da. ei lui, da.
El are tunelul acolo, separat. N-a prins că Dar nu mi-e se și greu să o pricepe. scot. El nu se pricepe, bă, dacă are 3-4 bucăți, că nu, n-aș. O să mai dau de la mine, că nu, Gata, plânge. gata. Vă rog de faceți filmările, le trimiteți voi, da? Da, da. Da, da, da. Vă rog de Gata. suflet. Gata, v-am pupat. Hai să rezolv cu băietul. Start ce? Final de partidă pe Balta Boteni 1. Astăzi, dacă zic acum, 30 aprilie 2024. Confirmat cei 10 carași prinși de Alexandru. Bă, nu știu dacă sunt 10, știi? Sunt 12. 13, dar... Hai, dă jos. A, stai întâi cântarul. Auzi? Hai să cântăresc ăsta cu totul, dacă am... Cântărește-l cu totul. Dacă intră alea, așa. Ca să nu-i fâțâi, că vreau să dau drumul la ăia care nu mă interesează. Fruțe. Să fie mai mult oare ca la tine? Niciodată. Asta tunelul. Pasajul Victoriei. Ești nebun. Trebuie să-l spăl. Avem baterie? 0-0, da? 0-0. Hai să vedem. Și după aia cântărim găleata ca să... Gata? Gata. Oh. 17.780. Stai, mai ridic o dată. Doriți poză sau ce? Nu. Ok. Și acum hai să băgăm, să ne eliberăm. No? Hai, Bobby. Cam mult de eliberat. Hai. Succes. Deci ne întoarcem din misiune, cum ar veni, nu? Da. Deci, având în vedere că am avut un început de zi grav, adică cu ploaie de dimineață, cu tot ce era mai rău, ne gândeam că venim doar să bem o cafea și să ne întoarcem, nu? Dar am insistat, nu? Laudă-te, Hai, eu nu mă laud eu, că ți-a luat bătaie oricum, da. A prins cu 3 carași mai mult decât mine. Da, diferența de la... Cât ai prins? 28 de kilograme. Tot anul poate ai prins 28. Am observat ce ai făcut. Când ai cântărit pe ai mei lăsat în kilograme, când ai cântărit pe ta ai pus-o în livre. Am înțeles. Deci, hai să zicem că oricum avem pozele cu filmarea și filmarea cu cântarul, adică ai prins 9 kg. 9 kilograme din 16. 9 kg, da, 9 kg jumate ai luat. 10 au fost. Au fost 10 așa și 800 era sacul de 10, nu, a fost 10, 700 și... Da, și scazi 700 și 10 kg, da. Și la mine a fost 740 parcă, nu? Da, deci 17. Asta având în vedere că eu a trebuit să filmez ție toți carașii. Da, mă, dar uite, să vadă că noi o să punem după camera asta. Așa. S-a eliberat peștele în plus, că pe lacul ăsta unde am fost noi, pe lacul Boteni 1, ai o limită de reținere de 8 kg, ceea ce mie mi se pare că e destul de decentă, raportat la taxă, nu? Și raportat la bun simț, Și la bun simț. mai mult de 8 kg. Omul cere taxă 150 de lei pe zi, pescuit, cu reținere 8 kg de caras, sau 4 crap, 4 caras. Nu e reclamă la baltă, pur și simplu zicem unde am fost și ce am făcut, cam până la urmă asta e. Ia uite, oamenii se ocupă cu albinuțe cu astea. Și într-o 150 de lei îți dă voie să
reții 8 kg de caras și 4 de crap. Ceea ce mi se pare... Nu, am zis greșit, nu? 8 kg de caras sau 4 crap, 4 caras, așa e regula. Ceea ce mi se pare de bun simț. Nu? Așa că plusul de la... Am dat la Cherhana să-și facă și... Am dat la Cherhana să-și facă norma pe zi. Da. Deci plusul, noi ne-am oprit 6 kg și ceva de caras, de fapt, până ăla ne interesează. Crapul era micuț, 2 kg, 2 jumate, hai, maxim, cred că avea 3 ăla, nu l-am cântărit să vara, că n-avea sens să-mi chinui mai mult. Dar maxim 3, cred că a avut cel mai mare crap. Le-am dat drumul și asta a fost. Ploaie, vânt și frig puțin Și trăsături. și trăsături Pețe zbuciumate, fire zbuciumate. ca la nebun. Deci, ce putem să zicem? Împreună, așa, Până data viitoare. până data viitoare. Sărbători fericite, Paște fericiți și să ne vedem cu după bine. vacanță. Intră în cadru. Ei.